Bună seara și bine ați venit sau ați revenit la Centrul de Cultură și Artă a Județului Sălaj, instituție a Consiliului Județean Sălaj. Numele meu este Daniel Săuca, sunt managerul acestei instituții și totodată editorul acestei cărți pe care o prezentăm astăzi, o bluză Intercot, Anca Ioana Iacob Gaitaș. O carte apărută la editura Caiete Silvane, a editurii noastre. O carte specială, o carte feminină, nu feministă, o carte scrisă cu puternice sentimente feminine, nu feministe. O carte impresionantă și faptul că 90% din public e reprezentat astăzi de doamne și domnișoare este un argument în ceea ce spun eu. Anca Ioana Iacob Gaitaș este o persoană specială, e aproape ca santă, așa, ca personalitate. O să încercăm în seara asta să facem un soi de întâlnire între spectacol și o prezentare de carte. Mi s-a spus că am fost împotrivă să nu să se citească foarte mult, dar nu e vorba de asta. E vorba că încercăm să facem o lansare de carte și în același timp să fim coerenți cu noi înșine. Pentru că o carte de poezie înseamnă și asumarea unei responsabilități. Și responsabilitatea asta nu e deloc ușoară. Atunci când te prezinți în fața unui public și încerci să îți asumi o responsabilitate poetică, nu e chiar ușor. Bun, nu vreau să fiu polemic în seara asta, încerc să fiu în continuare o gazdă cât mai discretă în aceste întâlniri, sub semnul feminității, pentru că Ioana chiar, sau Anca Ioana chiar are o poezie sub semnul feminității, nu a feminismului, a feminității. Și vă propun la început să o ascultăm pe ea, să ne spună câteva cuvinte. Apoi va fi un grupaj de lecturi, atât live, cât și înregistrate. Iar la final, sigur, o să fie un dialog cu publicul, dacă o să fie întrebări și așa mai departe. Anca Ioana Iacob Gaitaș, ai cuvântul. Vă salut cu drag, bine ați venit, dragii mei. Azi am plăcerea de a vă destălui câteva poezii din volumul O bluză din Intercot, care a văzut lumina tiparului în această primăvară la editura Caiete Silvane, sub oblăduirea domnului Daniel Săuca, căruia doresc să-i mulțumesc pentru acest vis împlinit. Aduc mulțumiri tuturor celor care au făcut posibilă apariția acestui volum de poezii. Respectiv, doamnei redactor, Corina Știr-Cooper, mulțumesc, Corina, doamnei Oana Maria Barariu Săbuș pentru corectură, domnului Maior Loran pentru copertă, unui prieten drag și de nădejde, maestrului Daniel Olaf pentru ilustrații și, nu în ultimul rând, prietenului de suflet, scriitorul și poetul filozof, Lucian Dumbravă, pentru cuvântul înainte. Azi, poezia e un zâmbet, e o lacrimă tuioasă, un zbuciu. Pentru mine este o sărbătoare, e râsul inconfundabil al fiicei mele Oana, care îi dedic cu drag acest volum. Având acordul și bunăvoința domnului Săuca, pentru a nu plictisi un așa frumos auditoriu, am gândit o abordare mai colorată, prezentând unele poezii sub forma unor mici videoclipuri, prin intermediul cărora
poeții Lucian Dumbravă și Izabela Hasa, precum și actorul Sebastian Lupu, ne vor cânta cu vocea și prestația lor. Un cunoscut colaborator al Caietelor Silvane, actorul, poetul și traducătorul Loran Peteu, va da citire și domnia sa unui poem. Cum spunea domnul Daniel Săuca, ca un respiro între aceste momente înregistrate, spre bucuria mea că a acceptat invitația, Adrian Lungu, un om care nu cred că mai are nevoie de o prezentare, va însufleți și dânsul evenimentul, citind în tandem cu mine câte o poezie. Volumul fiind dedicat Oanei, voi da citire poemului care poartă numele, urmând să vă destăinui bluza Wintercot. Oanei. De câte ori am avut plânset de prunc, mă întorc în vremea dulce legănată, în care simțăminte ascunse adânc, n-au cum să mi te afle înstrăinată. De parcă nu mai ierte pieptenau, încet, încet, un fir să nu te doară. Mergând pe străzi, adesea căutam mânuța ta ca fulgul de ușoară. Mai știi cum numărai, vita mea, pe fiecare degețel în parte și ursulețul tău nu adormea decât dacă îi citeam povești din carte. Mi-ai desenat 1000 de pisici și toate stând lângă lor, mămică, o albă ca zăpada între pitici. Nu cred că ieri erai atât de mică. Păpușa Molly mai răcea și ea, dar nu-i plăcea deloc medicamentul. Atunci era mămica cea mai rea, punând și în ea urțele tratamentul. Te aud cântând în pat, la microfon, purtând mărgele, marea mea vedetă, și tocurile mele care-ți vin la orice vârstă, fata mea cochetă. Erai de-o șchioapă când mi-ai povestit de un băiețel poznaș la grădiniță. Mamico, crezi că ieri îndrăgostit dacă mi-am plătit o coroniță? Am toate amintirile cu noi ascunse într-un altar pentru vecie. Ești viața mea, cu totul te ador, motivul lacrimei de bucurie. O bluză din tercot. Mă admirai fumând o țigaretă, îmi numărai hoțește nasturii la bluza din tercot fără manșetă și fermoar întrept cu umerii. Interesat la cât îmi pleacă trenul, convins că n-am curaj să te refuz, te-ai așezat și ridicând șobenul, mizeai pe aerul tău de franțuz. Să știți că mai aveți de stat o oră, de asta îmi permit să deranjez. Cu o abordare aparent minor, am vrut salutul meu să vă adresez. Aș vrea să vă propun o escapadă în ora asta de vă plictisiți. E o cafenea cum dăm colțul la stradă. Plăcerea mea ar fi să mă însoțiți. Galanteria ta părea firească. Privirea însă nu vorbea firesc și vorbele începeau să se lungească într-un context cumva cavaleresc. Accepta brațelor strânsoare caldă, mergând cu pași încenți spre cafenea. Trăirea deseori poate să ardă, ori poate mângâia ca o lalea. Tendent să-mi spui tot ce ai pe suflet în ora târzierilor de tren, până când șuieratul fără umblet va prevesti plecări ca un refren. Acum o să vă primul video. Zâmbeai, de parcă ieri ne-am fi întâmplat. De parcă ai plecat să prinzi țigara, când toată apropierea a încetat, l-a răsărit, fără să prindă seara. Adjudecând salutul cu un gest, înclini, abia văzut din pălărie și în încercarea de a fi modest, devii
galant, demn de o cochetărie. Rămasă fără glas când te-am văzut pe stradă, m-am pierdut cu trecătorii. Cred că am zâmbit ciudat, neconceput. Nu știu de ce am răspuns, dureau fiorii. Dar te-am privit în ochii ce sticleau stăruitor, vorbind fără cuvinte, căci amintirile mă răscoleau dezlănțuind atâtea simțăminte. Într-un context al legii fără lege, lași fluturi să te atingă uneori cu aripi care nu pot înțelege pedeapsa ticluită în vânători. Îmi pare rău că nu m-am priceput să las deschisă ușa către fluturi. Înfiorată de necunoscut, rămân străină chiar și de saluturi. Felicită Adrian Lupu acum să vă citească poezia N-ai vrea. Bună seara! Poezia scrisă de Anca este, cred eu, poate o scurtătură către acea doză de fericire pe care avem nevoie în fiecare zi și cine știe, poate un refugiu în adâncul inimii a tot ceea ce este tumultos în această lume. Și cred că avem nevoie de un asemenea refugiu. Îți mulțumesc pentru poezia ta. N-ai vrea să te conduc acasă? Am înviat din amintiri. Ți-aș aminti că ești frumoasă. Tu mi-ai răspunde din priviri. Pe unde felinare-s moarte, de mână-ți m-aș apropia, lăsând orașul întreg departe, stingere de drag, te-aș mângâia. Am pomenit întreagă de marea, de un albastru nesfârșit. Zâmbind, ți-aș alunga mirarea, printr-un sărut înmărmărit. N-ai vrea să te însoțesc spre casă, unul de altul sprijiniți? Să ignorăm vremea ploioasă, să ne prefacem rătăciți? Purtarea-ți reverențioasă, speranțele mi-a deșertat. Vino, măcar de curioasă, să vezi de ce te-am așteptat. Dacă mă vrei întreagă, de ce mi-atingi doar mâna și mă privești serafic? Nu-i gândul tău de sculți? E umbra nopții trasă, așează-ți îndemâna pe-a umerilor șale când din tăceri asculți. Cum că te vreau întreagă, nu-i nicio îndoială. Privirea mea se lasă de câte ori revii. În seri târzii ca asta, mai fac câte o învoială cu sfinți tocmiți prin fapte să-mi ia din bidivii. Prin abundența asta de vise în crochiuri, mă pierd pe note joase ca să plutesc înalt. Dacă ți-ai pierde mintea în vinsă de rachiuri, mi-ai săruta în liniști obrazul celălalt. Te iau cu mine în trenuri care ne duc departe și dacă tu te-ai pierde, eu te-aș găsi oricum. Sărutul ăsta sacru, de fapt, nu se împarte. Se întrupează în moarte, iar tu miroși a fum. Vorbindu-mi de plecare, mi-ascund arzând de buze cu rătăciri de o clipă din care înfloresc. N-ai vrea de nebunie nebuni să ne acuze pentru ceva ce nouă
ni s-ar părea firesc? În răsuciri de suflet ce dă în pârg să plângă, te recunosc și în noaptea și în zile timpurii, chiar dacă toți nebunii vor vrea să ne înfrângă, să nu te teme, iubito, vreodată să-mi scrii. Adagiu, frunze cad în stoluri de melancolie, preschimbate în galben, duc spre arămiu. Doamna, mă pețește o anomalie și mă pierd prin viață ca un ageamiu. Își scurtează drumul, aripi largi de vise, prăvălit de doruri, ușile își deschid, vorbele rostite au rămas promise într-un zâmbet care ți-a săpat un rid. Numărăm cocorii ce-au pornit spre vară, cât respiră toamna asta târziu, minte-mă, iubire, ca și prima oară, că-ți rămân pe buze ca un adagiu. Vinețiu e dealul suitor spre vie, de la struguri care dulce ademenesc. Eu îți las paharul cu melancolie, să-l deguști când somnuri te mai stânjenesc. Mușcă dintr-o pară când ți-e dor de mine. Prinde-te într-o horă de țigani cântând, fluieră și fete fără de rușine. Nu te afle toamna asta suspinând. Pe străzi ce tinerețea ne-o cunosc, stă luna să se mire printre paltini, că pașii tăi mai pot să-i recunosc din vremea încercărilor de patini. E tot boemă viața ta și acum, prin cafenele tinere te îmbie să încerci alte romanțe cu parfum să te sărute aproape de bărbie. De te-aș zări, chiar și întâmplător, n-ar mai fi ziua asta oarecare, nici timpul n-ar durea vătămător, te-aș lua cu mine în gânduri la culcare. E drept că în vise totu-i mai ușor, chiar și desculț să pot să ajung la tine, cu râsuți de ștrengar cuceritor, mă faci să-mi ardă fața de rușine. Îmi retușez conturul unui sân cu linii de creion imaginare, vreau să mai stai, de asta tot amân apropierea buzelor hoinare. Ultima, ești ultima iubire din anotimpul vieții, predestinat la doruri și la melancolii, la zâmbetul de suflet ce-i totuși al tristeții, pariul meu cu mine, înainte de a pieri. Îmi iartă neputința atingerii vioaie, dar ultima iubire aș vrea să o întregesc cu întârzieri de șoapte, ca picături de ploaie. Ce mor de dragul clipei, dar visul prelungesc. Am câte o noapte întreagă ce somnul o scotește, ascunzătoarea minții e numai pentru doi, chiar și un întuneric acum mă însuflețește, peste îndretări de umeri pot brațul să-mi îndoi. Cum nu mai pot distinge realul de iluzii, știu doar că totu-i ultim și ultimare mi-ești și câteodată norii mă afundă în confuzii, dar tu, cu îmbrățișare, din nou mă adeverești. O ultimă strigare, ca primă întinăciune de viață îngăduită, să știu că mai trăiesc,
a zilei mângâiere, a nopții în slăbiciune, pretextul rugăciunii, motiv să te iubesc. Așa e. Te găsesc din când în când în amintiri rămase peste noapte. Dor urmele cu pașii tăi plecând de sculți pe o podea vorbind în șoapte. I-am numărat de atunci de multe ori și poate dacă te opreai o clipă, de n-ai fi strâns cu dinții de rigori, mi-ar fi crescut din umeri o aripă. Mor vise nevisate într-un sertar, pe noptieră ultima scrisoare mă contrazice, totu-i în zadar, lăsându-mi clipele fără picioare. Te chem ca să rămâi peste plecări, ca un răspuns girat cu o țigară, fumat și obosit de încercări, ca și un tren ce nu mai are gară. Mă leg de lucruri care nici n-au fost. La geam lumina-i mică, stă să moară. E rostul nostru fără niciun rost, doar sufletul din doruri își măsoară. Un pic, Adil, un pic de... Hai să rupem un pic pe lancă. Hai că e un pic mecanic. Hai, zi-ne ceva despre... Ce crezi tu despre poezie? De ce scrii poezie? Hai că ai un public în față, chiar dacă e onorat de instanță, da? Onorat de instanță. Da, e cu onorat de instanță, într-adevăr. Hai, zi-ne ceva de asta. Scriu, în primul rând, eu scriu poezie pentru mine, pentru sufletul meu. Zici tu? Da. Și pentru dumneavoastră. Poezia este o emoție, cum am zis. Și... mă întregește, până la urmă, scrisul. E o bucurie, e un pact cu tristețea uneori, dar, în principal, poezia e ceva care mă întregește. Asta este adevărul. În ce fel? Păi, cum spuneați, mă face feminină, mă face dragă, a venit toată lumea să mă vadă, să mă asculte. Mă întregește spiritual, desigur. Scrii și altceva în fapt de poezie? Am scris un eseu autobiografic, dar voi rămâne mereu fidelă poezie. Nu, nu am scris altceva. Bine, hai să mergem mai departe. Ești de acord cu mine când spun că legământul poate fi cu viața, cu noi, cine știe, poate chiar și cu Dumnezeu. Legământ. Când mă săruți, dulceața de la buze, coboară prin simțire din călcăi și ochii mei pot doar să te acuze de mângâieri, suror celor din tâi. Vezi, câteodată îți vorbesc de buze și altădată de un număr gol, de o privire demnă să se scuze în fața vorbelor fără ocol. Te aleg fără să mă aleg iubire. Și te numesc așa fără să știi, în clipe de suiete de orbire, când nu mă regăsesc în pioșii, crâmpeii din inimile prea sărace se încălzesc la adăpost de corzi și toate îmbrățișările stângace sunt un întreg ce pot să mi le acorzi. Rămâi să-ți mai vorbesc despre atingere, ce nu se poate scrie în cuvânt. Dar lăprimând în zâmbete de îngeri, preschimbă un sărut în legământ.
Pipăim cu talpa drumuri pietruite, iarba-i neatinsă de piciorul gol. Ne amintim adesea vorbe șlefuite, când se învârt sălbatic corbi pierduți de stol. Rostogol de lacrimi țipă în cădere, căutând cazarma din privirea ta, mintea își sugrumă gândul de cădere, zămislește vise pentru a rezista. În sclipire neagră, ochii tăi redută, dor prin necuvinte, taie în carne viu, o clepsidră închisă viața mea pierdută, încolțește în vântul ce-a pornit târziu. Început continuu de morminte în straturi, împăcare strânsă între două mâini, din iubiri vândute ne-au rămas doar sfaturi ce dospesc în piepturi ca și două pâini. Vin de după lacrimi curcubeie strâmbe, să îndrepte totuși plânsul norilor, totul peste o noapte poate să se schimbe, să nu se cunoască urma pașilor. Melodrama, dacă nu ți-aș fi spus că te plac, beată inimă sentimentală, ai fi fost cu un dor mai sărac, ca magnolia fără o petală. Dacă n-aș fi lăsat în scrisori umbra visului meu fără teamă, n-ar fi fost gările confesori, nici bagajul meu o telegramă. Dacă n-ai fi înălțat rugăciuni și pricesne arzând ca o flamă, aș nega că n-am fost slăbiciuni, aș minți că e o melodramă. Dacă n-aș fi încetat să te chem, ai rămâne mirat că se întâmplă, n-ar fi inima ta ca un gem, nu ți-ai duce iar mâna la tâmplă. Dacă n-aș fi răspuns la priviri, ar fi fost vara întreagă pierdută, n-ai avea urme de îmbolnăviri, n-ai vorbi de o necunoscută. Acasă, de Anca Gaidoș. Mă leg de amintiri din viitor, chiar dacă-ți pare o nebunie, de n-ar fi Dumnezeu părtinitor și noaptea ta ar fi o agonie. Se înghesuie păcatele între rugi, iar sânul-ți alb în palma mea învie. Cu toate astea tu ales să fugi, lăsându-mi stare de melancolie. Nu-i un reproș singurătatea mea. Alegerile mi-au fost veșnic punte, dar inima nici când nu se temea să te așeze iar și iar în frunte. De ce te aștept știind că ai să pleci? Retoric întrebări mă încearcă și ție îți rămân palmele reci, iar zâmbetul tău trist nu se remarcă. Fără de tine sunt doar un fragment, reflexia luminii neîntoarsă, o suferință fără tratament, sărutul care n-a ajuns acasă. Bună, Petru, un poet din județul Sălaj, care actualmente trăiește în Austria și care a fost prezent și la Festivalul Prima Poeziei în acest an, la Zalău. Anca, observ că treci foarte ușor de la un gen la altul, de la o stare la alta. Care ar fi totuși o constantă a ceea ce scrii? Pentru că cumva e o nebunie de mesaje, de trăiri, și care sunt din zone destul de diferite, să zic așa, care pot fi luate diferite. Da. În principal, cred că am vorbit mereu în versurile mele despre iubire. Dar am ales și versuri triste pentru azi, ca să nu devenim chiar așa melodramatici, până la urmă. Scriu...
Am multe poezii și despre natură și despre manotimpuri. Am scris și poezie satirică, dar nu cred că mă caracterizează. Așa că voi rămâne mai mult pe această temă a iubirii. Șoapte sfinte. Tăceri, vibrează tainic în zgomotele lumii. Tu mă iubești degeaba. Eu te iubesc firesc, strâng nopți cu margini albe, de nebudința vremii, ținându-te de mână, o clipă împietresc. Azi nici nu te mai caut, te regăsesc în mine, trăind această stare de împovărare grea, dau curs unei speranțe, cu întrupări puține, ca vara unei toamne, ce din senin mă vrea. Ai semănat iubire, tu nu știi altă cale, îngăduind de asta să încerc de cald să-ți țin, chiar dacă-i tot mai iarnă în gândurile tale, prin căutări de buze, în visul tău revin. Un vin își spovedește tăria în șoapte sfinte, doar fumul ți-e prieten la îndepărtări de trup. Din liniștile noastre vor înflori morminte, fără ca vreodată de tine să mă rup. Când peste zi nu-ți scriu și nu te sun, îți amintește nicăieri de mine? Te încolțește cât un gând nebun, îl ții aproape sau îl pierzi de tine? Ți s-a întâmplat să spui numele meu, să mă încurci cu tinere rebele? Să urci spre casă într-un alt troleu, să simți cum te sărut pierdut pe piele? Ai adormit de vreme pe sofa, citind ceva ce ți-am trimis odată. Privirea ta, știu, m-a apostrofa. N-am fost cu poezia niciodată. I-ai zis vreunui prieten despre noi? Ori sunt tabul fără de discuții? Te fură cât un gând despre noi doi? Îl ții ascuns de toți? Toți cunoscuții? Îți las o telegramă cum e dor. Răspundem doar când simți la fel ca mine. Când vrei să-mi scoți pantoful din picior. Să-l ții în palma ta, uitând de tine. Odată va fi prea târziu. Prind rămășac că viața ce e rămasă, cât o vedea iubire într-o zi, va fi târziu mai trasă fi la față și cărge trupul slab mi-l vor păzi. Cum zic că ar fi îngăduită lumea, vor plânge palmă în căutături, tăcereșuri fără ce zi adâncitura, ne-am recunoaște, dragi apucături. Îmi vei zâmbi la fel de trist, de sigur, de împiedicată, știu, mai roșii, văzând că trupul-mi tremură nesigur, turbei susține, gremul pioșii. De mai avea puteri, te voi atinge cu mâinile-mi schiloade în prăbușire, lăsându-ți genele, n-ai să știi plânge, doar două lacrimi turne bușii. Săraci vom fi iubire de cuvinte, eu de pe-acum știu că o să plâng, privind vor recunoaște jurăminte, închipuie cu tine rău mă strâng. Nu
nu știu să te iubesc numai puțin. Și vin zăpezi la surzitoare, cu tine nici măcar nu-mi aparțin. Și iernile au zvâcniri în înșelătoare. N-am cum să te iubesc numai puțin. Curg mângâieri întâmplătoare. Mai uit de viața asta de creștin, ca tu să-mi rămâi prin ierni datoare. Nu încerc să te iubesc numai puțin, de frica iernilor ce-s trecătoare. Te învelesc în albul ei declin, să-mi fii în miez de friguri sărbătoare. Nu pot să te iubesc numai puțin, și fulgi și memorează tot în întinsul, spre primăvară te-o iubi străin, dar sufletului tu vei ști răspunsul. Nu vreau să te iubesc numai puțin, nesomnul nopților se limpezește, din viață doar la moarte azi mai țin, visând povestea ce se adeverește. Mă bucur foarte mult că am avut ocazia să-mi cunosc pe Ancuța, de care îmi place mult, țin mult la ea, e o persoană deosebită. Mi-a făcut plăcere să lucrez la cartea ei și mă bucur astăzi să fiu aici, la această lansare deosebită, altfel decât cum se întâmplă lucrurile de obicei. Felicitări, Ancuța! Nu se cade oricum să mă ai. Nu mai spune, te rog, că-ți sunt dragă. Nu-mi răspunde că vrei să mai stai cât să-ți bei licoarea de bragă. Nu mai scrie în vise de noi, nu-mi descrie tristețea privire, nu-mi aduce aminte că-i joi și înfloresc de nebunii trandafirii. Nu rămâne atât de tăcut. Cheamă zboruri largi pe o altă stradă. Zim că dorul deja ți-a trecut. Nu-mi lăsa iar privirea să mă cadă. Nu vorbi despre mine când taci. Nu rămâne pierdut între gânduri. Nu mă atinge în sărut să mă îmbraci. Iar și iar ca și în alte rânduri. Nu te încrede nici dacă te strig. Nu-ți lăsa inima nepăzită. Nu pleca, fără tine mi-e frig. Mai rămâi ca prezis de o ursită. Ursita de Anca Ioana Iacob Gaidoș. Frumoasă poezie. Nici nu auzit. Sunt lucruri ce nu-mi plac la Dumnezeu și le spun în fiecare seară, în zilele când e și el ateu, mai împărțim tăcut câte o țigară. Nu-i certăreț să strige, nu-i stâmfire, n-a învățat să fie supărat. Nu-i mirat deloc de-a mea îndoire, nici că de rugăciuni m-am dezvărat. L-am întrebat cum am părțit credința, de ce a sădit în mine atâtea frici, ce preț are în ceruri năzuința și cât plătește atunci când te dezici. E gânditor și dornic să asculte, îmi mai atinge umărul când plâng, copilării ce au devenit adulte, mi-a spus să le alung, că au fost de mult. Ascultă chiar și bârfe, nu clipește, poate că sfinții cer sunt plicticoși. Zâmbește, râsul greu și-l stăpânește, ochii sticlesc, dar îi rămân sfioși. Ridică-n cinstea mea o cupă înaltă, n-am înțeles de ce mi-a mulțumit, am îngăimat și eu,
Știi, te-am lăsat baltă, s-a prefăcut, că nici n-a auzit. Mă îndrăgostesc încet, întâi de vorbe, apoi de buzele-ți ce le rostesc, de frazele lăsate în colțuri ronde, de ochii tăi ce altfel mă privesc, aiurea mă îndrăgostesc de tine ca într-un scenariu scris pentru actori cu gesturi imprudente, levantine. Ne sărutăm de parcă am fi datori. Mă îndrăgostesc sperând că o să-mi treacă simțiri ce uneori se răzvrătesc, mă încearcă doruri vii, mințind că pleacă, cerând necruțător să le învelesc. Mă îndrăgostesc sfidând normalitatea ce oamenii ca noi o cheltuiesc, amestecând valori cu nuditatea. Aș vrea în palma ta să locuiesc. Mă îndrăgostesc cât să-mi florească nurii, fără să cer ceva, mă îndrăgostesc, sperând că-i doar urmarea băuturii. De mâine vreau să nu-mi mai amintesc. Mă îndrăgostesc de Anca Ioana Iacob Gaidoș. Frumoasă poezie. O zi frumoasă, dragilor. Blazon întunecat. E nefiresc de toamnă pe alei. Mă cert cu sfinții așteptând să vii. Din vară au rămas vreo 3 idei strivite într-o fote de BDV. Poștașul n-a trecut de mult pe aici. Oare ai lăsat vreo vorbă la vecini? Nu-i văd pe afară și ei sunt calici. E toamnă, înfloresc războinici spini. O lene diafană printre crengi șoptește soarele ca să mai stea. Copacii scoli, anelici, ne-ntregi. Aseară vântul întindă se răstea. E toamnă, cum n-a fost de când mă știu, cad frunze peste a noastră remușcări, văd drumul două margini de pustiu și păsări plecării despre plecări. Vin ploile să-mi țină de urât. E toamnă, câtă vreme ești plecat, răbciunele deja posomorând, iar serile au blazon întunecat. Te vreau cum nici în gând nu se cuvine, te chem de se crucesc în mine sfinți, te stric sub forma pierderii de sine, te alung să te răscumpăr pe arginți. Te vreau degeaba cum respiră plopii, cum plâng pe fruntea apei stropi de ploi, acoperind cu palme netezi ochii. Te vreau zadarnic într-o zi de joi. Te vreau cât să bârfească toți vecinii, că-s de neam rău la fel ca tatăl meu, să latre de necaz în poartă câinii la fluieratul tău de derbedeu. Te vreau, căindu-mă pentru săruturi lăsate de poștaș doar în vederi, cum se întâlnesc în pântece doi fluturi să moară, dând din aripi în tăceri. Te vreau, încremenind într-o amintire de care să mă leg sinucigaș, te vreau până aproape de smintire ca ultimul apus dintr-un oraș. Te vreau de Anca Ioana Iacob Gaidoș. Ce frumoasă poezie! O seară faină să aveți, dragilor! Vreau să vă mulțumesc pentru că ați fost partaj la botezul bluzei din trecut și vă invit să ciocnim împreună un pahar și poate noi vorbim despre poezia preferată la fiecare. Vă mulțumesc! O seară bună! Credeți în continuare în cultură! La revedere!